Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, fără o prea mare pregătire teologică sau fără prea multă formare duhovnicească, pentru orice creștin este valabil și este conștient că astăzi este lăsatul secolului sau începutul postului mare. Vedeți, nici n-a trecut bine valul iernii, nici poate încă mai sunt pomi cu instalația prin ei pâlpâind, dar timpul fuge și nu întreabă. Am parcurs o perioadă de cășlegi, cum se spune, și iată că cu rânduiala lui Dumnezeu ne apropiem de sărbătoarea Învierii. Sunt cele două cicluri mari, Paștele și Crăciunul, sunt două sărbători care vin și se succed permanent și omul trece ca și anotimpurile prin ele și gustă din dulceața lor spirituală sau din trândăvia lui personală. Și dacă v-ați uitat la Evanghelia de astăzi, că avem cam trei planuri de discuție. Unu, a început așa Evanghelia. Iertați orice aveți împotriva cuiva, ca Tatăl vostru cel din cer să ierte vouă. Și aici aș face o singură completare. Nu știu dacă fiecare este pregătit să ierte din străfundurile inimii. Nu cunoaștem adâncimea greutăților. Iar păcatele au și ele la rândul lor o anumită doză sau cantitate de mizerie sufletească. Sunt păcate care trebuie iertate, sunt păcate care trebuie dezlegate, sunt păcate care trebuie cercetate, sunt păcate care trebuie tolerate, sunt păcate care trebuie pedepsite sau sunt păcate care trebuie eradicate. Și atunci, în momentul în care te oprești la cuvântul a ierta, trebuie să știi ceea ce spune Sfânta Scriptură. Cel ce va greși împotriva Fiului, se va ierta Lui. Cel ce va greși împotriva Tatălui, se va ierta Lui. Dar celui ce va greși împotriva Duhului Sfânt, nu îi se va ierta nici în veacul de acum, nici în cel ce va să fie. Și am să vă spun care sunt păcatele acelea care o absolvă neiertarea. 1. Cunoașterea religiei ortodoxe și ignorarea ei. Bănuiam sigur sau credeam că vă gândiți, a, ereticii sunt primii care nu văd împărăția lui Dumnezeu. S-ar putea să o vadă înaintea noastră. De ce? Pentru că ei cretini sau înguști în mintea lor pe anumite segmente de credință, chiar cred că fac bine inconștient de neputința lor. Dar noi ortodoxi suntem cauza și obiectul Evangheliei de astăzi. Noi suntem cei care știm legea iubirii și legea harului care ni s-a dat nouă prin scumpul trup și sânge al lui Iisus Hristos. Mâncați dintr-o acesta tot spre iertarea păcatelor și bezi dintr-o acesta tot spre iertarea păcatelor. Deci, așa că nu se referă la alte confesiuni. 1. Cunoașterea religiei ortodoxe și luarea în râs a învățăturilor Sfintei Scripturi se numește blasfemie. Blasfemie este când fumezi și te împărtășești, blasfemie este când bei peste măsură, vomiți și apoi te împărtășești, blasfemie este când mănânci miercurea și vinerea de dulce sau mâncare carnală, deci mâncăruri animale, lapte, brânză, ouă, carne, sfidând sau crezând că Dumnezeu se micșorează după fițele sau figurile din capul tău, sau cum spun unii ei și ce să văd ce o să-mi facă Dumnezeu. Nu-ți face nimic, că El nu-și pune mintea cu omul prost. După aceea, nepostirea în posturi, culcarea fără rugăciune, scularea fără rugăciune, ignoranța sărbătorilor și nemersul la Sfânta Biserică și împărtășirea în cele patru posturi atrag după sine pedeapsa Duhului Sfânt asupra noastră. Și care este pedeapsa Duhului Sfânt? Vine Duhul Sfânt să-l pocnească pe om? Nu. Se retrage. Și când se retrage Duhul Sfânt, cine vine? Tatăl cel întunecat al lumii celeilalte. Că noi avem doi domni. Ori pe unul vei sluji, ori de altul te vei lepăda. Dacă te lepezi de Hristos, ești cu mamona. Dacă ești cu Hristos, te lepezi de mamona. Și atunci, sigur, unul din cei doi domni
va fi stăpânul sufletului nostru. Și spune la un moment dat, într-una din Evanghelii, foarte frumos, dacă întunericul este lumină la voi, oare cu cât mai mult întunericul? Pentru că noi, lumina din noi, uneori o credem lumină, dar ea este întuneric. De ce? Și am să vă spun de azi dimineață, stând de vorbă așa cu fiecare, ce am auzit. Părinte, am diabet să postez. Părinte, mă doare ficatul să postez. Părinte, mă doare capul să postez. Părinte, am tensiune să postez. Părinte, am cu stomacul să postez. Nu, mamă, zic, nu postez, nu e nicio problemă. Zice, da, mă ironizați? A, nu, zic, da, nu e nevoie să postiți, dacă nu vreți, doar asta se face de bună voie și din conștiința inimii. Deci să nu credeți că postul este vreo armă sau o barieră care vă oprește pe voi să ajungeți la ușa raiului, Doamne ferește. Postul este o virtute, este un act de demnitate spirituală pus la îndemâna omului, pe care Adam cândva cu sute și mii de ani în urmă, la când era în grădina Raiului, s-a spus așa, din toți pomii să mănânci, dar de ei să nu-ți bagi nasul. Dacă vei mânca, vei pieri. Ei, același lucru trebuie să-l știe și creștinul. Dacă veți mânca de dulce în post, veți suporta consecința medicamentelor. Are grijă Dumnezeu să te facă să înghiți calciu, vitamina C, redigest, triferment, colebil, hepatobil, adică are el grijă de un ficat puturos și leneș, căreia puteai să-i dai la nevoie o cană de lapte, dar tu l-ai îmbuibat cu carne, cu salam, cu ouă, cu așa mai departe, că nu poți posti. Deci reaua voință să compensează, că a spus tot o femeie din Evanghelie, Doamne, pe la toți doctori am umblat și nimic n-am câștigat, dar m-am atins de poala hainei tale și m-am vindecat. Ei, trebuie pentru acest act de credință să demonstrăm două lucruri. Că avem demnitatea și virtutea creștinului care încearcă și nu poate și sunt care nu pot, cu adevărat. Sunt oameni care sunt bolnavi și ei se știu singuri, deci își cunosc gravitatea bolii. Postul ce face? Înfrânează trupul. Dar când ești sănătos și chiar îi explici că în prima săptămână de post, care este începutul postului, tu vrei deja dezlegare de brânză de mâine dimineață, înseamnă că ești un mare creștin. Ai depășit etapa de creștin obișnuit, ești avansat în lucrarea creștină. Și de ce vă spun lucrul ăsta? Încercați să vă asumați postul pe măsura învățăturii Sfântului Iperche din Pateric. Când mi-a fost foame, am mâncat. Când mi-a fost sete, am băut. Când mi-a fost somn, am dormit, dar toate le-am făcut cu măsură. Deci, înfrânați-vă cu măsură și în același timp, pocăiți-vă tot cu măsură. Dacă simți că ești mai apăsat pe conștiință, pocăiește-te mai mult. Dacă simți că ai conștiința mai curată, pocăiește-te mai puțin. Dacă simți că ai un trup obraznic, nevoiește-te mai mult. Dacă simți că ai un trup neputincios, pocăiește-te mai puțin. Pentru copiii până la 7 ani, puneți-i la postit cât vor ei, măcar miercurea sau vinerea, care sunt mai mărișori. Și le dați 3 zile măcar atunci când îi împărtășiți, ca să învețe și ei că sunt creștini. Pentru elevii care sunt la școală și învață și au nevoie de minte să funcționeze și neuronii, este un pic de lapte și de brânză, dar măcar nu lunea, miercurea și vinerea, să știe și ăla de 13-14 ani când se joacă pe calculator cu filme goale, cu stomacul gol, să gândește la mâncare, nu la pozele din calculator. Iar cei care sunt de la 18 ani în sus, după măsura voinței, o săptămână, 2, 3, 4, 5, 6, 7, deci nu e nicio problemă. Deci, iar bolnavii și bătrânii, și v-am spus, aici vă aduc canonul Marelui Vasile, de va cădea pe om casa aprinsă și nu poate sări din pat, să se salveze, este scutit de post. Asta a spus Sfântul Vasile, n-aveți decât să vă certați cu el, căutați-l pe perete la eraș și întrebați-l, bă, cum ai putut să dai o asemenea aberație? Și de ce vă spun lucrul ăsta? Ca să vedeți ce înseamnă omul bolnav. Deci nu uit că dacă te-a dărut în partea stângă sau în partea dreaptă, gata, deja ești bolnav. Bolnav ești că nu poți merge pe picioare. Și iarăși spune, femeia lehuză, de va naște în post și va alăpta, auzi ce spune Sfântul Vasile cel Mare, iară extremism. Să nu dezlege mai mult de vin și un de lemn. Noi le-am dat voie la gravide și la lapte și la brânză, ca să aibă pentru cel mic. Dar vezi, Sfântul Vasile era mult mai exigent. Ei, această exigență noi s-o transformăm într-o anumită doză de voință.
mâncați cu ulei sau fără ulei, sau două mese pe zi, sau trei pe zi, sau una pe zi, după putere. Dar să se vadă un pic bunăvoința, că pe Hristos nu-L interesează ce ai mâncat și cât ai mâncat. Îl interesează ce fel de dragi ne stăpânesc inima. Poți să fii negru de foame și să fii scârbos de afurisit și nu-ți folosește la nimic. Și poți să fii cu burta plină și să fii un om bun și cald și calm și curat, pentru că un alt cuvânt al Scripturii spune așa: ce intră în gură nu-i păcat, ce iese din gură e păcat. Dar nu se referă la ce iese din gură ca stare de lucru, ci ca stare de spirit. Dacă ești rău, clevetitor, bârfitor, dușmanos, răutăcios, ponegritor, turnător, făcător de rău, atunci trebuie să postești. De aia spune că ce iese din gură e mai păcat. Raportează-te la ceea ce scoți din gură și știi că trebuie să bagi în stomac. Deci vedeți că asta e o capcană la Mântuitorul în Evanghelie. Nu-i pusă că mănâncă orice, numai ai grijă ce faci. Nu. În raport de comportamentul tău, vezi ce mănânci. Ești mărlan? Postește. Ești invidios? Postește. Ești dușmanos? Postește. De ce? Să te smerească foamea, să arate că animalul din tine trebuie îmblânzit. Ăsta e rostul postului, ca să-l înțelegeți așa, nu pe teoretic, pe practic. Dacă ești un om blajin și neputincios și de-abia te târii, mănâncă, că nu e un păcat, așa, după măsura puterii tale, și nu superi pe nimeni. Că Dumnezeu, care vede nascuns, ați văzut ce a spus azi în Evanghelie? Cel ce mănâncă să nu judece pe cel ce nu mănâncă și invers. Deci, pe mine nu mă interesează dacă eu postez și lângă mine unul mănâncă pâine. E treaba lui. Bine că poate mesteca, Doamne ajută. Dar nu tu să postești să fii cu mintea la pâinea celui care o mănâncă, că nu te ajută la nimic. Tu să fii cu mintea la Dumnezeu, gândindu-te ca flămânzit în pustie. Deci aici s-a referit Mântuitorul când a spus: iertați orice aveți împotriva cuiva, ca și Tatăl vostru cel din cer să ierte păcatele voastre. Deci nouă nu ni se iartă păcatele, deci azi am să vorbesc strict la Evanghelie, n-așteptați altceva. Deci nouă nu ni se iartă păcatele pentru că postim. Noi postim ca să ne descoperim păcatele. Căci atunci când stomacul este smerit și gol, începe să cugete mai mult la cele duhovnicești. Și spune acolo: bucatele multe încețoșează-vă duhul minții, filocalia. Un alt lucru sesizat astăzi la fel în Evanghelie spune așa: nu fiți ca fățarnicii, când postiți să vă smochiniți și să vă smoliți fețele. Și atunci când postești, spală capul tău și unge fața ta. Ce înseamnă spală capul tău și unge fața ta? Să fii distins, să fii frumos, să fii deschis, să fii calm, nu când intri în autobuz. Hai bă, ce te împingi mie, nu vezi că-s terminat de post, adică tu să arăți cine ești. Nu așa. Deci, bună ziua, Doamne ajută, văd că sunteți mai în vârstă, luați loc, uitați aici pe scaun, lăsați că stau eu în picioare, văd că duceți greu, dați geanta să vă ajut. Adică să schimbăm firea postului și să o împletim cu firea faptelor bune. Asta se cere. Nu să stai, băi, dar ce ești așa galben la față? A, dar nu știi că la noi la biserică sunt pazăi zile de post, sunt terminat, dar ce să fac, așa e legea. Ala nu-i post. Aia este o sândă. Să fii vesel și deschis. V-am spus, când ne raportăm la post, să avem mintea la Iisus, care a flămânzit în carantania 40 de zile și 40 de nopți, nimic mâncând, nimic bând, și fiind om ca noi. Că o să spună, da, dar era Dumnezeu. Nu era Dumnezeu, era om. Dumnezeu era prin cuvântul din veac din Tatăl, dar sub mamă din vreme era om. Era om ca mine, ca tine și ca toți ceilalți. Și a stat cu stomacul gol și n-a murit. Și a venit Satana cu aceeași ispitire. Noi avem în popor, nu-i spunem pietrele Satanii, spunem spolocania. A zis, deci Fiul Dumnezeu, fă pâine din pietre. Așa și noi. Păi mai am frigiderul plin, vă trei zile până nu termin tot, că e păcat să arunc. Nu, tu cumpără de la magazin cât să-ți ajungă până în ziua Apostolului, nu și trei zile după. Și în felul acesta vei scăpa de prima ispitire. În momentul când te urcă pe templu să sari jos,
O, cine se eu că am postit și faci din coate acolo, știi, părinte, dar eu am ținut 3 zile, dar am ținut 4 zile, dar am ținut 5 zile, foarte bine. Smerește-te să nu știe nimeni, în ascuns faci, în ascuns primești răsplata. Și iarăși în Evanghelie spune așa Mântuitorul, tot astăzi, unge capul tău. Ce înseamnă să-ți ungi capul? Ne aducem aminte de o pildă din Pateric, că un călugăraș tot se plângea la bătrânul lui că nu ține minte ceea ce citește. Și bătrânul i-a spus, aduci un poloboc de lemn la mine, o putină, și să iei o măsură de unde lemn de măsline și să vii cu ea la mine. Și i-a zis, toarnă unde lemn un putină. Dă putină de-a dura. Scurge uleiul înapoi în măsură. Păi, părinte, zice, a rămas pe doage. Și nu-i decât vreo jumătate de sticlă, o jumătate de măsură. Nu mai a fost măsura întreagă. Fiule, acesta este și rostul postului și a rugăciunii. Nu se prinde tot deodată, dar rămâne pe doagă. Asta înseamnă spălarea feței și ungerea capului. În timpul postului să avem meditația duhovnicească. O pildă din Ignatie Brancianinov din Ascetice, o pildă din Patericul Egiptean, o pildă din Viețile Sfinților și nu numai, o pildă de la bunica, o pildă de la străbunica, o pildă de la mama, o pildă de la tata, toți ne-am născut din familii creștine, pe linia noastră, undeva în jos, există câte un bătrân care la rândul lui a mers la biserică sau a auzit de cuvântul lui Dumnezeu, acum eu nu știu cum sunt bătrânii moderni, dar așa e tradiția, bătrânii sunt cei care duc nepoții de mână, l-a împărtășit și părinții și își duc copiii și îi educă spiritual. Deci această ungere a capului este împrospătarea învățăturilor evanghelice. Și nu în cele din urmă, pentru că tot de post vorbim și tot la post suntem, că e începutul postului, vreau să vă specific și acest lucru. Postul poate fi greu sau ușor. Este greu pentru cine n-are harul lui Dumnezeu asupra lui și este ușor pentru cine are binecuvântarea lui Dumnezeu asupra lui. Și avem pilda în Pateric. Trecea Sfântul Antonie și într-o groapă răgea unul de se spărgea. Cea, bă, nebunule! De 3 zile n-am mâncat nimic. Și la care Sfântul Antonie îi spune, stai, bă, e liniștit, eu nu mănânc de 40 zile și nu rag așa ca tine. Și îi spune darul, glasul lui Dumnezeu, Antonie, tu le faci cu darul meu, iar el le face după puterea lui. Așa că și voi măsurați-vă cele două măsuri. Care simte că poate posti ușor, îi darul lui Dumnezeu. Care simte că nu poate, nu trebuie să faceți acte de bravură și de eroism, și să demonstrați ceva ce nu-i nevoie. Fă seara o căniță de ceai cald, coace pe plită sau pe aragaz pe plita aia o felie de pâine, ia-ți anafura frumos și aghiazma, mănâncă feliuța de pâine sau cănița de ceai și mai ții o zi pentru ziua următoare, că tot împărtășanie vei primi. Deci nu va primi împărtășanie numai cel care va sta flămând, lehămetuit, legat ca în lanțuri. Nu! Va primi împărtășania și cel care cu măsură s-a înfrânat și a postit după a lui putere. Deci ăsta e postul ușor și postul greu. Acum avem postul aspru, care înseamnă flămânzire totală și sunt tradiții și prin mănăstiri și printre creștini și așa mai departe, care țin și 2 și 3 și 4 și 5 zile, nu-i nicio problemă. Au toată dezlegarea. Dar după aceea avem postul vegetarienilor pentru puturoșii de noi, cu salam de post, cu ouă de post, cu cașcaval de post, cu brânză de post, cu crembuș de post, cu cârnaț de post. S-a inventat tot ce vrei. Deci ăla e un post așa sfidător la adresa lui Sarsailă. Chipurile îl faci să râzi de el. Dar totuși adevăratul post despre care spune Scriptura, spune așa, Doamne, care pe cei 3 tineri și pe Daniel din Babilon i-a arătat mai frumoși decât pe cei hrăniți cu multe desfătări, aceste semințe le binecuvintează. Adică ce ar trebui să fie postul nostru? Un cartof, o poamă, un măr, un compot, o zacuscă, un zarzavat, ceea ce e din roadele pământului, deci nu petrol. Deci alea ce le cumpărați voi de la magazin artificiale, pateurile de post, salamurile de post, alea sunt la fel de vătămătoare pe cât credeți că sunt de folositoare. Pentru că alea sunt făcute după o industrializare și după o filtrare chimică.
Dar mâncarea naturală care ne-a lăsat-o Dumnezeu spune așa, vinul întărește inima omului și să bea sâmbăta și duminica, iar pâine, vinul veselește inima omului, iar pâinea o întărește. Deci mâncarea ta să fie o bucată de pâine sau o bucată de mămăligă sau un cartof fiert sau o tocăniță de zarzavat sau o ciorbă de fasole sau o varză. Deci mănânci mâncările sănătoase să nu-ți distrugi sănătatea și să spui, a, din cauza mâncărilor de post m-am îmbolnăvit. Vedeți ce criminală e biserica, cum își ucide pe fiii ei prin posturi exagerate? Și astea se afișează la TVR, la ziar, peste tot. Ați văzut? Biserica ce face? Biserica a spus așa, pe dătătorul de bunăvoie iubește Dumnezeu. Fiecare după a lui și a sa putere să se înfrâneze cât îi este cu putință. Deci, țineți minte. Și acum, ca să vedeți roadele postului adevărat, că aici vreau să ajung, deci am trecut prin etapele astea, că nu o să fiți la canonul mare toți pe aici, unii vă veți duce pe la parohii sau unde mergeți. Dar pentru că azi suntem grămadă, putem vorbi grămadă. 1. Postul uscat, cu pâine și apă, cui poate Doamne ajută. Pe smeți uscați cu apă și mai înaltă, fructe, adică rădăcini, o salată de crudități sau așa, alții doar semințe muiate, deci sunt, care postesc cu sâmburi de bostan, cu sămânță de floarea soarelui, cu, mă rog, tot felul de, a ieșit acum pungi, cu tot felul de cereale din astea, fiecare cum se ostenește. Dar posturile, cu cât sunt mai înalte, duc la curățirea minții. Nu să cere să o faceți în pază de zile, asta durează și ani de zile. Dar cea mai înaltă treaptă a postului este mana dumnezească, cum au fost hrăniți și sfinții prin pustie, Ioan din Munții Sihlei, Maica Domnului în Sfânta Sfintelor. Bine, n-am ajuns noi la măsura asta, dar să știți că există și această treaptă. Și ultima, trăirea sau împărtășirea sau hrănirea cu sfintele, dumnezeieștile și preacuratele, nemuritoarele, cereștile de viață, făcătoarele lui Hristos taine. Deci trăirea cu Sfânta Împărtășanie. Și vă recomand ca în acest post pentru babele curate, trupește și sufletește, care au gura mai mică sau nu clevetesc sau nu bărfesc sau să roagă și trăiesc în curăție și în fecioria lor văduvească, să poftiți la începutul și la sfârșitul postului sau odată pe lună, să luați Sfintele Taine, că vă întăresc la postul pe care îl faceți de bucatele trupești. Și cu asta fiind zis, am încheiat capitolul post. El mai cere, acum v-am spus, ca treaptă superioară, încă o latură. Lăsarea răutăților din inimă, măsurarea cuvintelor, măsurarea imaginilor din ochi, deci nu o să stai cu salată de cartofi sau cu salată de ceapă și cu pâine, să te uiți la telenuvele. Deci în timpul ăla citești în Psaltire, citești în Ceaslov, citești în Acatistier, îl lași pe tânăr și neliniștit sau pe nu știu mai ce telenuvelă și te ții de imaginea duhovnicească a venirii lui Iisus în lume pentru noi oamenii și a noastră mântuire. Și ca final, deci că se expiră termenul, trebuie să știți așa, noi astăzi cinstim duminica izgonirii lui Adam din Rai. Deci ce semnificație are această Evanghelie? De ce s-a pus tocmai astăzi când ni s-au pus în față trei lucruri? Să iertăm, să nu fim fățarnici, să nu ne smolim fețele, să nu ne ipocrizim când postim, să nu ne prostim când postim, să nu facem reclamă că postim și pe deasupra să nu judecăm pe cel ce mănâncă sau nu mănâncă și încă una să speli fața ta și să ungi capul tău. Acesta a fost textul Evangheliei de astăzi. Dar la per total se cheamă izgonirea lui Adam din Rai. Ce a făcut Adam? N-a postit, n-a ascultat de Dumnezeu, n-a ținut cont de sfatul lui și a călcat poruncile lui. Deci, într-o, așa dacă ar fi să facem o idee de bază, unde e lege, nu-i tocmeală. Cam ăsta este răspunsul duminicii de astăzi. Deci Adam a căzut pentru că n-a ascultat, a ieșit în afara legii. Și nu stau să vă povestesc eu astăzi, dumneavoastră, cu lux de amănunt, cum a fost căderea lui Adam. Era un om singur pe pământ, i-a creat Dumnezeu un rai, i-a pus pomi, i-a spus să mănânce de peste tot și i-a pus o singură restricție, aici nu umbli, că e vorba de pomul binelui și răului, dacă vei mânca, vei muri. Dar cu timpul,
Dumnezeu, văzând că Adam este singur, i-a făcut și o consoartă. Dar nu i-a făcut o consoartă trupească. Să nu vă închipuiți că în rai Adam cu Eva se sărutau. Nu era vorba de așa ceva. Erau ca îngerii. Aici este vorba de familia primordială perfectă sau de, dacă vreți, prima formă de familie din care va dăinui neamul omenesc, dar după cădere. Pentru că înainte de cădere, înmulțirea oamenilor ar fi trebuit să fie pe principiu spiritual, nu biologic. Și de ce vă spun lucrul ăsta? Această pereche a lui Adam, numită femeia, iată oznii oasele mele, carne din carnea mea, femeie se va numi Eva, adică viață, a venit și a stat de vorbă cu acel numit animal șarpe în termenul scripturistic, dar de fapt diavolul și-a luat închipuirea și asemănarea în acest animal și frumos și viclean și pervers și uns cu alifie prin structura creației lui și le-a strecurat îndoiala față de poruncile lui Dumnezeu. Același șarpe în chip nevăzut vine și astăzi tot sub lucrarea diavolului și vă bagă în cap tot felul de slăbiciuni trupești și închipuite și fondate și nefondate, că ar trebui să postim, că n-ar trebui să postim, că e prea mult, că e prea greu, că se poate, că nu se poate, că ar trebui așa, că ar trebui nu știu cum. Nu trebuie nimic, trebuie un singur lucru. De va vrea omul, va face toate câte vrea. Și de nu va vrea omul, nu va face nimic. Deci așa e și cu mântuirea. Voi trebuie să vă rugați înaintea lui Dumnezeu și acasă, cam așa. Doamne, dacă vreau, mântuiește-mă și dacă nu vreau, mântuiește-mă. Și de vreau sau de nu vreau, tu mântuiește-mă. De ce? Că noi nu suntem conștienți de acest tablou al căderii lui Adam, dar spune învățătura mai departe că a plâns Adam la ușa raiului 200 de ani ca să fie primit înapoi, văzând ce greșeală a săvârșit. Și i-a spus Dumnezeu, nu Adame, cunoaște pe femeia ta, naște-ți fii și așteaptă făgăduința care a fost ție dată la izgonirea din rai. Tu, femeie, vei zdrobi capul diavolului. Zdrobiți-i capul diavolului. Faceți-le soților mâncare de post, nu stați cu gura pe ei, nu-i cicăliți, nu urlați, nu țipați, pentru că în post este mai mare ispita și încercarea, fiți mai blajâne, fiți mai blânde, fiți mai înțelegătoare și chiar eliminați acea frază pur ortodoxă, de Dumnezeu nu mă las, dar de tine mă las. Dacă te lași de bărbat și crezi că ești cu Dumnezeu, și de Dumnezeu te-ai lăsat. Fiindcă calci una din tainele cununiei, una din cele șapte taine numită a cununiei, despre care spune Scriptura așa, ce-a unit Dumnezeu omul să nu despartă. Deci tu nu poți să fii ortodoxă dând cu piciorul bărbatului tău sau invers bărbatul femeii. Deci familia a postit în rai împreună cât a postit, iar când a căzut împreună a căzut. Dar Apostolul Pavel ne-a dat o șansă, a spus așa, femeia credincioasă sfințește bărbatul păcătos și bărbatul credincios sfințește femeia păcătoasă. Deci pe parcursul acestui post, ca să trebuiască să zdrobiți capul șarpelui, trebuie să fiți puțin înțelepte și îngăduitoare. Dacă zice bărbatul, nu-i mâncarea prea bună, ce mă tot ții numai cu cartofi cu asta? Dar de ce puiul? Ce nu-ți place? Ai gustă să vezi. Și dacă mai vrei ceva, eu îți mai fac. Și dacă îl iei cu buna, îl aduci și pe el la împărtășit la Paști, cu o săptămână, cu două, cu trei de post, cât o putea. Unul trage mină, unul trage la volan, unul trage la țapină, unul strânge cu cheia, unul gândește cu capul, altul cu urechea, altul cu mintea, fiecare are un serviciu. Dar dacă ești înțelept, biruiești. Dacă ai rea voință, te justifici din prima. A zis Dumnezeu că dacă veți mânca, veți muri? Nu e adevărat. Mâncați și veți fi ca El. Și atunci știi ce spun ortodoxii? Ești, dacă n-am să postez, ce o să se întâmple? Nu se întâmplă absolut nimic. La fel răsare soarele, la fel la sfințește peste cei drepți și peste cei păcătoși. Dar, spune în cartea lui Noe, deci la capitolul Facere așa, și în vremea lui Noe mâncau, beau și se veseleau, se însurau și se măritau și totuși potopul a venit peste dânsi și i-a pierdut pe toți cu apă. Deci așa va fi și în vremea zilelor noastre. Și de postim și de nu postim, viața merge înainte. Și de ne căsătorim și de nu ne căsătorim, viața merge înainte. Și de ne înfrânăm și de nu ne înfrânăm, viața merge înainte.
Dar când va trimite la glasul Arhanghelului și la trâmbița judecății, pe îngerii Apocalipsei să sune glasul Arhanghelului, începerea secerișului, așa a spus Mântuitorul, nu rupeți spicele căutând neghinele, lăsați să se coacă dinpreună, că la vremea secerișului grâul vom da la snopi și îl vom duce în arie și vom face pâinea lui Hristos, iar neghina o vom strânge toate și o vom da la foc nestins. Acum ne rămâne nouă să medităm pentru acasă, din această imagine, nu apocaliptică, ci teologică, dacă vrem să fim boabe de grâu sau semințe de neghină. Amin și postușor.